Ok, bună, salutare mea, eu sunt Alex și ne vom găsea un episod. Astăzi vreau să învăț tricul Board Over the Belly, care arată așa. Ok, deci ca să dați acest trick trebuie să știți tricul Bird. Dacă nu știți acel trick, puteți să vă uitați la tutorialul nostru anterior pentru Bird. E un tutorial destul de vechi, de fapt nu ești chiar atât de vechi, dar e totuși. Așa, deci ca să dați acest trick, cum am zis, trebuie să știți tricul Bird. Ok, bun, deci cum am zis, trebuie să știți să dați tricul Bird. Dacă nu știți să-l dați, puteți să vă uitați la tutorialul nostru anterior, cum am zis. Ca să dați Board Over the Belly, trebuie să așa, trebuie să o aveți pe Bird și să dați un mic hop bilei, așa, încât să nu se miște și în momentul în care dați hopul, mișcați chenul așa, ca să vă vină așa și puteți da in. Dar nu dați, de exemplu, așa. Așa nu o să vă vină niciodată, adică așa sus. Trebuie să-l dați foarte încet. Dați că nu pot, că mi-am pus ața prost. Și da, e mică, pentru că trebuie să-mi iau mâine o ață nouă. Uitați, așa. Trebuie să-i dați doar un mic hop. Și multora nu le iese inul. Păi puteți să o puneți direct aici și să exersați inul, dar va trebui să știți să o dați. Așa, deci puteți să o puneți voi aici și să exersați inul. Puteți da și one turn, dacă vă e mai greu să o puneți. Pentru că e mai easy one turn, o vine mult mai bine. Deci, cam atât a fost acest tutorial. Eu am fost Alex. Sper că v-am ajutat să dați acest trick. Și nu uitați, dacă mai vreți tutoriale, să apăsați un buton de like, de share și de subscribe. Eu am fost Alex. Pa!